Am anunțat că voi candida la președinția Partidului Național Liberal. Am cerut o derogare de vechime pentru a fi în această poziție. Cred că reacția colegelor și colegilor din partid a fost una foarte bună. Ludovic Orban renunță la candidatura pentru președinția Partidului Național Liberal. Liberalul a anunțat că îl va susține pe Iohannis. Deși știu că astăzi am atât în interiorul Partidului Național Liberal, cât și în afara Partidului Național Liberal foarte mulți susținători, vă anunț că am luat decizia de a-mi retrage candidatura pentru funcția de președinte al Partidului Național Liberal. Consider că astăzi domnul Klaus Iohannis este cea mai bună soluție pentru Partidul Național Liberal. Consider că decizia domniei sale de a-și asuma răspunderea de a conduce Partidul Național Liberal în următoarea perioadă decisivă pentru România, în care se va alege președintele României, este o decizie bună pentru România, este o decizie bună pentru Partidul Național Liberal.